Suntem pe net acum și aveți ocazia să-l vedeți toți pe Marele Bahoi. Dar până atunci Dinu și Dea vor să ne cânte și ceva live de dragoste adevărată, de iubire. Ia să vedem, dar Mai ales că aici n-am reușit niciodată la tine în platou să ajungem de când ne-am căsătorit, de când am făcut eu piesa pentru nuntă specială. Mai ții minte ce era în capul tău? Că n-ai ajuns la emisiune, că Nicoleta Luciu lucrează aici și că cine știe de ce nu. Nu neapărat asta. Da, de ea, de exemplu, știe că atunci când prezentam noi emisiunea Trupa de pe 2, tu primeai toate scrisorile de la fane? Da, le are acasă și acum, vreau Și să vă spun, acum? și le-am citit. Toate? O parte din Păi primea ele. saci întregi. Mă rog, are o pungă, așa cu vreo 150, cred că a păstrat. Mai importante, așa. Și numere de telefon? Ești tu prea drăguț, n-am primit niciodată atât de multe. Hai, lasă. Lasă modestia deoparte. Dinu Maxter și Dea ne cântă ceva de dragoste adevărată. Un vis împlinit. Ești un vis împlinit. Astăzi stelele ne-au unit. Iubirea mea inundă marea și te alingă cu visarea. Te iubesc. Mulțumesc! Mulțumim mult. Dinu, ai pupat-o ca un licean? Ți-a fost teamă, așa am simțit. Ce? A trebuit să ne dai pălăria ta, să ne ascultăm Da? aici. Ah, bravo, Da, deci numai după pălărie vă puteți pupa. Mulțumim mult că ați venit, te mai așteptăm. Baftă cu videoclipul O cu întrebare, Cristale ți-ți place Luciu de buze? Luciu? Așa s-a numit, Da, close. da, hai, lasă. Eu am Luciu de buze. Da? Am și Luciu la păr, am Ai destul peste Luciu. tot Luciu, nu? Păi dacă ai peste tot Luciu, ești soția lui Dinu Maxter. Exact. Pentru că lui Dinu așa îi plac să fie fetele. Hai că- Un Luciu tot. Toată un Luciu. Mulțumesc. Și colanții mei sunt lucioși. Mulțumim. Dinu, ce faci? Dați microfoanele. Hai că văd că aveți chef de joacă. Am văzut câteva momente foarte tandre în această familie, Dinu și Dea. Dacă vreți, rămâneți cu noi pentru că în următoarele momente, Bahoi, haide tata aici, haide că ești pe net, știi că ești star. La ăla vorbești la asta când? Cheamă-l și pe Marțafoi sau cum ai zis că îl cheamă. N-am înțeles cum ai zis că îl cheamă. Cațaulă. Cațaulă. Care e diferența între Cațaulă și Marțafoi? Păi zi tu. Diferența lirică. Lirică. Păi și care e diferența lirică între Cațafulă și Marțafoi? Păi asta o inventezi tu să pară mai funny. Cațaulă e numele original. Numele original, stai să-i dăm numele lui original. De fapt nu e original. Nu știu, Cațaulă. Cațaulă, noroc. Tată, ai probleme cu amigdalitele? Din când în când. Nu, văd că dai și lui. Emoționat. Cântăm în țigănește dacă e ceva. Cântați în țigănește, dar Ei, vreau să lumea mai aici facem și- ceva freestyle. Dar stai un pic să-l întreb pe... Ce tu vă mișcați, frate, când vorbesc cu voi? Că mă și doare capul, mă amețeți așa. Stați și voi pe loc când vorbim. Păi emoțiile, știi? Emoțiile, Cațafoi, tată, de când l-ai cunoscut pe Bahoi? E mentorul tău, nu? Pot să zic un fan. Cum un fan? Păi eu sunt fanul lui. Tu ești fanul lui sau el e fanul tău? Eu Sunt fanul lui, el e fanul meu. Suntem... Adică Bahoi e... Să ții microfonul mai aproape, de asta încerc să-ți... Da. Bahoi, deci e un fel de profesor pentru tine, nu? Tu câți ani ai? 16 ani. Și tu te arunci de pe poduri în cap? Eu Care e nu chestia? Tu ești mai sănătos, nu? Zi, Bahoi. Eu vreau să transform, deci eu am capabilitatea de a transforma un manelar în rapper, înțelegi? Că sunt foarte mulți manelari care eu transform în rapper, înțelegi? Dacă intrați pe YouTube, sunt foarte mulți manelari care eu bag beat-ul, că am ureche muzicală de negru, înțelegeți dumneavoastră? Da? Și atunci eu rectific puțin omul zang-zang și în 5 Dar minute de rocker, ce fac un părere ai video. de rockeri? N-am nimic, că am tovarăși rocker, sunt skater și țin cu ei. Rockerii sunt Nu skateri? vreau să mă toarne la că nu o fac. Da. Da, Să mă trupa comport. asta zero, zici că n-ai auzit de ea? Da, mă, serios. Adică din nume așa se aude, dar n-am eu treabă cu eu, sunt mult prea under, mult prea necomunism. Cum? Ce zici, frate, că n-am înțeles nimic. Mai zi, cum e asta cu necomunism, cu under, cu... Păi, muzica underground, dacă nu știu dacă știți noastră, despre ODB, The Drunken Style, înțelegeți? Și genul Wu-Tang Clan, înțelegeți? Da. De asta, de stil de ăla, psycho, înțelegeți? Asta vreau să Sai zic. cum înseamnă așa de nebuni, frate. Nu, psycho, un fel de psycho killer, un fel de underground, mult mai... Dar de ce? Să fii, cum să zic eu, ce nesimțit când cânti. Adică tu ești nesimțit când Da, cânti? să cânti nesimțit, înțelegi că e jos cenzura, îmi spune și paraziți. Jos cenzura. Deci ne cântă... Zim cu... Scuzați dacă vorbim în plus aici seara asta. Cațaulea.
Cațaulea, stai să vă dau microfoane de live și Bahoi, vreau să cântați un freestyle întâi și apoi trecem la altceva, da? Niciodată n-am cântat playback. Corect, Nu știu ce mă. la playback. Respect. Ăia de la zero numai playback fac, peste tot pe unde merg. Dar n-am treabă cu eu, n-am. Vezi că-s niște rockeri, mi-au zis să-ți transmit să fii cu minte. Și James Trunks, ăla e... Cine? James Trunks, e un... Ai dreptate, e tot de asta freestyle shell. Rock. Rock. Haide să cântăm freestyle, Țigărește, da? nu mă, freestyle cu rap și apoi țigănește. Lasă, rap. Să ne atacăm unul pe altul. Da, să vă atacați unul pe altul. Da, Nu ce-ți vine... mă rog, dar un pic mai cenzurat așa ca suntem pe... Cum? Cu beat. Bagă beat. Deci Bahoi contra lui Marța... De tot de bine. Cum? Cațaul. Hai, ia. Mai ai sau te iei? Ia-te tu. Bahoi să se audă. Hai că știu eu. Dar nu e ăsta beat-ul, doamne. Ăsta e prea lent. Unul mai psihopat așa. Mai rapid, mai... Stai să schimbi, trebuie să... Nu, asta e Ne de... scuzați, da? E frumoasă, e de Eu am ploaie. pretenție muzicală. Întotdeauna beat-ul face pe om. Asta? Ia-uzi, Bahoi! Nu mergea? Prea merge. O dau Nu, pe asta. Nu merge, tot aia care era prima oară, că e Nu frumoasă. merge nici asta, tot aia care a fost... Asta e de spaniol. Ce vorbești, bă, tată? Deci nu merge. Merge. Pretențios. E foarte pretențios, Bahoi, da, nu pot... Serios, deci beat-ul Asta? face omul. Ia, beat-ul face omul, ia zi. Yo, dau battle cu tine la cateringă. Tu ești un băiatul care o arde mereu cu o pincă. Pentru că vii la școala lui Măruță, dar tu de fapt nu asculți decât guță. Pentru că tu ești un băiat care o arde ca anglicani. Ca romanii te cheamă cațaulă, tu te sui mereu într-o tăsură. Nu mai aud de tine pentru că e cenzurat aici și că altfel te făceam praf. Hai, bagă și tu acolo. Te legi de mine că... Mai tare, mai urât așa, tu te legi de mine. Că tu ești un băiat care fumează și face și drege. Tu te legi de mine, te legi de măruță, dar nu te uiți la tine că te-ai suit aseară cu măruță în căruță. Eu m-am suit aseară cu Măruță, dar nu trebuie să dăm de Măruță, trebuie să dăm ceva freestyle. Pentru că tu ești un băiat care o arde mereu ca anglicanii, ca romanii, ca Giovanni. Pentru că tu spui mie că de ce bag freestyle pe YouTube. Dar să știi că n-am avut loc pe RedTube. Tu vrei să o arzi cu mine ca Ice Cube, te bag în cub, să-mi bag piciorul. Dacă tu nu ești un băiat care o arde mereu cu aceeași față falsă. Cred că te-ai spălat aseară cu șampon, dar să-mi bag piciorul de nu te-am văzut cu capul în tomberon. Yo, tu crezi că pasta ai copiat-o de la Ombladon. Vrei să o arzi cu mine beton, dar eu dau rime din pom. Pentru că tu nu ești Ombladon, eu sunt Ovdadon, dau rime și din pom. Chiar dacă sunt la Măruță, eu nu fac freestyle, eu îți dau una de sar la căruță, la guță. Tu spui că o ard cu măruță, dar tu nu te uiți la tine. Păi noi doi, vezi? Păi noi doi. Bă, Bine din sunt combinație. un om care poartă mască, dar după battle-ul ăsta să scoatem gloanțele din cască. Pentru că suși tu așa ceva iar și în continuare Bahoi reglează pană. Să-mi bag piciorul dacă nu așa cu Jana. Nu pot să zic că e comunist. Atacă-mă. Ai o față de roată spartă. Păi bagă mai mult. N-avem. Emoțiile, mă. Ești emoționat. Cred că ești puțin înțepat. Dar dacă stai de vorbă cu guță, nu mai am rime. N-am cu cine să dau. Trebuie să mă atace Păi urât de stai, mă, tot. stai mă puțin, nu știi ce nu înțeleg, mă, Bahoi? Păi nu-i bun. Nu înțeleg, mă, tată, nu înțeleg. Deci l-ai adus tu pe Marța, apoi zim, stai, scuză pe Mai bine spunem Robert. Robert. L-ai adus pe Robert, tată, aici? Da. Că ai zis că e prietenul tău, că e freestyle, că învață Păi de la e tine. începător, Ce începător. începător? Ți-a zis că ai față de bidon, că stai cu capul în tomberon, nu ți-a mai zis nimic. Așa e freestyle-ul. Da, fii atent, poți să bagi în freestyle următoarele cuvinte? Da, orice. Zero, Da. Eurovision, Așa? Mamaia, Zero Eurovision, Mamaia. așa, și ce mai merge? Ia, ce crezi tu că ar mai? Și fă un freestyle Tataia. pe loc. Și Tataia. Da. Dar vreau să-i faci praf pe băieții ăștia. Adică să te dai Să la mă ei. iau de ei? Da, păi freestyle-ul Eurovision. nu mă, de zero. Zero e un cuvânt, Eurovision alt cuvânt, Tataia, cum ai zis tu, alt cuvânt. Eurovision este o misiune ceva, nu știu, eu un dă la. Da, e o misiune de la Dumnezeu. Emisiune. Emisiune. Nu contează, dar haide să bagi cuvintele astea. Eurovision, zero, Tataia și Mamaia, dar să-i faci praf. Să mă iau de ei? Da, mă, asta e idee, nu înțelegi? Hai bine. Hai să te văd cum inventezi acum freestyle, că lumea zice că de fapt tu ai venit cu ele pregătite de acasă. Bine. Ia, hai. Faci fuiță. Vrei tot beat-ul? Așa. Normal, beat-ul. Ia uite.
Yo, și spui să dau freestyle despre Eurovision. Tu cred că ai capul de bidon, tu spui mie că o ard of da dom. Bine, iau lui ăsta, dar să-mi bat piciorul dacă nu ard mereu ca nu știu cine, dar vrei să dau acum de mamaia. Cred că tovarașa ta e singura mamaia, pentru că tovarașa ta e grasă și o arde cu mine cu pești în plasă. Și știi că sunt un om care poartă mască. Hai, bagă și tu acum cu trupa zero. Păi zi, mă, trebuie să dai la zero, la temelie. Să fac temelie? Zi, hai. Yo, tu spui că sunt zero, vin din subteran, în stil capabil, amabil, în lirică. Bahoi te oftică, bahoi te bag în incinte, te bag în bengă boală. Pentru că tatai tu este cel care dansează manele, eu te bag în belele. Hai. Ai fost slab. Păi da, ne pregătim. Na, ai fost slab. Ce e asta? Că zero este ultima ta notă care ai luat-o la școală. Nu, n-ai venit pregătit, mă, Bahoi. N-am. Stai să oprim beat-ul și să te întreb. O poezie, ceva, știi? Punguța cu doi bani, dar e Punguța poveste. cu doi bani, dar nu e poezie, e povestea. Dar la școală tu mai mergi sau ai terminat școala? Am terminat liceul de cosmonaut, vreau să mă fac cosmonaut. Vrei să faci cosmonaut, Da. da? Bun. Și cu ce notă l-ai terminat? 6,7. 6,7 în perioadă. Media aritmetică. Merit media? Are, da, Da, așa, e bine. Tu mai pocești cuvintele, dar în rest te descurci foarte bine. da. Dai și tu o iubită la ora actuală? Am, dar nu pot da nume că nu-i frumos. Păi de ce Așa s-a să- spus. Păi nu se poate. Păi de ce? E ceva ascuns. E o iubire ascunsă? Da, din subteran. Fii atent, uite, noi avem aici un cuplu care se iubește foarte... Te iubesc. Na, te-am rectificat. Păi da. normal că eu n-am făcut liceul ăsta de NASA. Da. Deci avem un cuplu care se iubesc, e bine așa? Da. Avem un cuplu care se iubește, Da? Izraela și Liviu. Da. Poți să bagi un freestyle despre dragostea lor și să folosești numele astea, Izraela și Liviu. Păi, prea pot așa că știu mai mult cu prostii așa, da. Păi nu cu prostii, că dacă zici cu prostii e rău, nu trebuie să-i jignim. Asta e faza. Deci trebuie să faci un freestyle frumos. Izraela, te iubesc, eu, Liviu, e cu tine mereu, hop, hop. A, bine, hai. Da, să fie frumos, da? Da. Vezi că ne luăm bătaia amândoi după emisiune, deci să fie frumos Ești pentru cum Liviu. Izraela? Băi, uite-te, nu te uita la mine, uite, Izraela, doamna Izraela, zici tu să rămână. Să rămână. Și domnul Liviu, Da, și domnule. bună ziua. Așa, pentru Liviu și Izraela, un freestyle de la Bahoi. Ia. Dă drumul la beat, DJ. Nu mă eu să cad în piesă. Yo, Izraela, ți-amintești când te-am văzut prima oară? Tu aveai față, erai o fată cu codițe, dar tu m-ai văzut că mă cheamă pe mine Liviu și o ardeam mereu pe la spate. Prima dată când te-am văzut nu te-am iubit niciodată, dar eu sunt Izraela și vin din Israel, pentru că te las pe tine chel. Tu ești un băiat care te iubesc așa de mult încât nu mai pot să mai dorm noaptea fără tine, dar de fapt, știi ceva, eu mă duc seara și mă plimb pe cărare, pentru că Liviu, știi ceva, ai crescut mai mare, dar nu mă iau de tine, pentru că țin așa de mult la tine încât noaptea te visezi numai pe tine. Și cam atâta. Cam Că atâta. mă scap. N-ai prea fost în formă, Bahoi. Dar oricum, îți mulțumim că ai venit. Gestul contează. Gestul, am văzut. Deci Liviu se iubește cu Izraela și merg pe potecă. Da. I-a înțepat Cupidon bine. Cupidon, da. Păi Mulțumim mult de tot, să ai baftă și când îți scoți primul album te mai așteptăm la Happy After Hour. Oricum ești în grădina noastră. Da. Mulțumim mult și Robert, baftă și ție, da? Baftă și vă mulțumesc și eu. Și profesor, ai grijă de Și profesor, da? profesor. Tu l-ai filmat cu camera atunci când a sărit în cap? Nu eram eu când a sărit. Alt elev. Alt băiat. Alt elev, da, Bahoi și elevii lui. Mulțumim mult, vă mai așteptăm la Happy After Hour. Până atunci, toate cele bune, ne vedem și mâine la ultima ediție pe această săptămână. La revedere!